până când acasă. Ceva propuneri? Ei, mă plictisesc. Poate ieșim undeva? Mereu gata de distracții. Da unde mergem? La film, puișori. Ei, film, tocmai în oraș. De dus ne ducem, dacă și venim. Da bani, de unde să mai eu? Să aud a mei în sare. Filmul ștât, вообще. Помог cum facem. Eu aduc boxele. Și eu laptopul. Ой, да proiector! Proiector, de unde lugăm? Da ecran! Ideea de a se difuza filme în satul Sâmbreni este una foarte potrivită, în special pentru adolescenții din satul nostru, pentru că vinerea seara, în special în zilele de odihnă, să fie relaxați și bineveniți de a viziona un film împreună cu prietenii săi.